Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Iar azi, așa cum am obișnuit, voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane, alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricorn. Așa că, dragii mei, cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul în Zodia Capricorn, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, dacă nu veți rezona poate cu această lectură, nu face nimic, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră astrală. Bun, lămurite toate aceste aspecte, haideți să vedem care este energia voastră, situația voastră în acest moment. Și haideți să vedem. Și avem barza și copacul, dragilor. Dragii mei dragi, aș putea să spun că apar noi situații. Nu știu, poate unii dintre voi ați trecut printr-o schimbare, poate chiar printr-o mutare, aș spune. Poate atât la nivel de familie, cum la nivel profesional. Mai degrabă aș spune că, mai ales că avem și arborele, avem copacul aici, îmi vorbește tare mult de ceva pe o perioadă lungă de timp. O mutare, o schimbare care a apărut în viața voastră sau pe care ați făcut-o voi, dar care va fi pentru o lungă perioadă de timp. Ce ar mai fi de spus? Faptul că anumite proiecte, cumva chiar dacă îți va lua un pic de timp, ele vor aduce lucruri pozitive în viața voastră. Sunt situații în care unii dintre voi începeți o nouă relație. Începeți o nouă relație care poate să fie la distanță sau pentru care va trebui sau ați făcut deja o călătorie. Barza vine cu lucruri bune. Unii dintre voi posibil să fi găsit ceva de muncă în exterior, undeva departe de locul în care în mod normal conviețuiți. Și să fie pe o perioadă lungă, nu știu, poate vreun contract pe termen mai lung. Ce ar mai fi de spus? Cred că, mai ales pentru cei care ați fost singuri, cred că a apărut cineva nou în viața voastră, cineva care vă dă speranțe, cineva care simțiți voi așa că vă va da ceea ce voi căutați. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine în viața profesională pentru dragii mei din Capricorn în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Și haideți să vedem. Și avem un 10 de spade, un 8 de spade și un 3 de monede. Dragii mei, se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune, ceva s-a terminat. Ori că ați terminat vreun job, ori din cauza unor, aș spune, trădări la locul de muncă. Ați fost concediați, posibil, unii dintre voi. Ori poate că cineva v-a tot promis un job, dar cumva nu s-a concretizat acest job. Cert este că într-un trecut ați traversat o perioadă destul de dureroasă, aș zice, de decepție
da? La ceva neașteptat care a apărut în viața voastră sau poate pur și simplu ați aflat așa de niște jocuri ascunse pe la spatele vostru, iar asta a avut așa ca un impact foarte dramatic pentru voi. În prezent, pe plan profesional, aș spune cu acest 8 de spade, e ca și cum, știi, odată ce te-ai ars, parcă nu mai ai încredere în nimeni și faptul că nu mai ai încredere în nimeni nu ar fi nimic dintr-o altă lume, pentru că toți am putea avea reacția asta, doar că la un moment dat, în acest moment, ești cam blocat. Dar e un blocaj pe care ți-l cam impui singur. De ce? Neavând încredere în oameni, ei băga pe toți în aceeași oală. Și mie, din câte văd aici, îmi apare o colaborare cu alte persoane. Cu acest 3 de monede, în viitorul apropiat, aș spune că, mai ales că vă și reprezintă cartea 3 de monede pe voi, dragilor, îmi vorbește de, cum să spun eu, de a găsi poate un nou loc de muncă în care să fii mulțumit, dar îl poți găsi cu ajutorul altor persoane. Poți concretiza o idee, un proiect cu ajutorul altor persoane. Da? Deci poți obține ceea ce tu îți dorești din punctul ăsta de vedere profesional, dar nu singurel. În acest moment se pare că unii dintre voi aveți îndoieli, aveți o stare de confuzie cu acest 8 de spade și mi se pare firesc, mi se pare normal dacă ați trecut prin ce reprezintă 10-le ăsta de spade, dar totuși trebuie să vă spun că vreți, nu vreți, cumva, ori veți găsi un job în care se face o muncă în echipă, ori pur și simplu, poate chiar la locul de muncă, chiar dacă ați avut parte de această dezamăgire și e posibil să nu aveți încredere. Totuși vreau să vă spun că aveți o valoare a voastră, adică sunteți valoroși acolo unde voi vă desfășurați activitatea. Adică nu toată lumea este la fel, asta este ideea și voi trebuie să ieșiți din blocajul ăsta, pentru că e posibil ca gândurile pe care voi le aveți în acest moment din punctul ăsta de vedere profesional să nu fie chiar așa de rău cum vă imaginați voi. Da? Cam asta încearcă să-mi transmit acest 8 de spade, da? E ca și cum parcă ai zice, dom'le, nu găsesc nicio ieșire, mă învârt într-un cer negativ, sunt deja, cumva parcă spui, dom'le, nu mai suport și e perfect normal să fie așa. Doar că ai două variante. Ori încerci să suporți această situație, ori pur și simplu schimbi ceva. Dar mie mi-apare că lucrurile știți cum e, cui pe cui se scoate. Da? Lucrurile cumva se vor clarifica. Haideți să vedem pe partea bănuților cum stați, dragii mei. Cu bănuții, într-un trecut nu foarte îndepărtat, ați făcut ceva. Ia să vedem. Eu aș spune că ați avut o creștere de bănuți, poate în urma unui proiect pe care voi l-ați început sau în ceva în care voi ați crezut și într-adevăr ați obținut sume de bănuți. În prezent, cu acest 4 de spade, foarte multe spade, dragilor, la voi, cu acest 4 de spade pe partea asta a banilor se pare că apare totuși un blocaj financiar, care este adevărat, nu va dura, dar așteptați-vă să primiți. Da, nu este o situație care să dureze blocajul ăsta financiar. Va veni, și aici mare atenție, mai ales pentru cei care ați făcut investiții, care ați investit banii în ceva. Va veni o sumă de bani în ceva ce voi ați investit, care cumva vă va scoate din blocajul ăsta financiar. 7 de monede este cartea care vorbește despre, cum să spun eu, în primul rând despre răbdare, da? Și despre faptul că ceea ce va începe
în următoarea perioadă va avea rezultate foarte bune în viitor, îți va aduce cumva, e o sumă deocamdată mică de bani care vă intră, dar pe termen lung această investiție sau nu știu ce ați făcut voi, ceva ați făcut, pentru că aici mi-apare că ați început ceva. Da, ați crezut într-un proiect și ați făcut probabil că vreo investiție, sau dacă n-ați făcut o investiție, cert este că e necesară un pic de răbdare, ceva va da roade, ca să concluzionăm, ceva va da roade, ceva în care voi ați sperat că va da roade. La început vor fi sume mici, după care pe termen lung, încet, încet, lucrurile vor crește, sumele vor crește. Nu știu exact de ce poate să fie, fiecare adaptează. Haideți să vedem pe partea dragostei pentru cei care sunteți într-o pereche. Avem un 10 de monede, un 10 de monede se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat. Unii chiar ați avut poate o legătură sau o nuntă, dar cu ceva interese materiale la mijloc. Și, sincer să fiu, nici nu m-ar mira. Am fiecare... Dacă puteți îmbina utilul cu plăcutul, de ce nu? Și avem în prezent un 2 de bâte, care vorbește de planificare și de parteneriat. Se pare că amândoi sunteți oarecum pe aceeași lungime de undă și faptul că avem și un 6 de bâte îmi vorbește despre îmbunătățire în relație, posibil pentru cei care poate nu ați oficializat-o, dar încă nu este relația oficială, vă gândiți chiar să o și oficializați. Ce aș mai fi vrut să spun vis-a-vis de acest 2 de bâte? Pe partea dragostei spune că știi exact ce trebuie să faci în așa fel încât relația voastră să funcționeze la parametrii normali și cam aveți aceeași viziune vis-a-vis de relația voastră. Da? Haideți să vedem pentru cei care sunteți singuri cu ce vine următoarea perioadă. Cei care sunteți singurei, doar arcane majore. Dragii mei, într-un trecut se pare că ați avut așa o stare, deci 3 arcane majore. Nu de foarte multă vreme, unii dintre voi ați simțit nevoia, cred că din ce în ce mai accentuată, de a avea pe cineva în viața voastră. Ați simțit nevoia de a vă găsi acel echilibru, acea balanță. Cumva singurătatea parcă nu vă mai făcea bine. Iar în prezent, aș spune cu steaua, arcanul major steaua, că sunt mari șanse să apară în viața voastră o relație. Doar că aici avem pusnicul. Pusnicul care mie vorbește despre posibil reapariția în viața voastră a celor care sunteți singuri, a unei persoane cu care voi ați mai avut o relație în trecut. Și asta vă va pune un pic pe gânduri. Asta vă va pune un pic pe gânduri și e perfect normal lucrul acesta. De ce? Pentru că în momentul în care trece un timp și ai terminat o relație cu o persoană de ceva vreme, iar acea persoană dintr-o dată revine și dom'le, stai să vezi că uite vreau să reîncepem, să reluăm relația, îți pui niște întrebări firești și normale, pentru că nu știi exact care este motivul. Da? Știm foarte bine că atunci când o persoană iese din viața noastră, nu are o titulatură de fost sau de fost. De ce a ajuns la titulatura aia? Pentru că ceva n-a mers în relație. Indiferent ce. Și, într-adevăr, mie mi-apare un nou început, în prezent, parcă se anunță semne așa, dar într-un viitor apropiat îmi vorbește tare mult de o persoană din trecutul tău, o persoană cu care tu ai mai avut o relație
și care poate încerca să reînfiripe, ca să zic așa, această relație. Care este mesajul grădinii mistice sau grădinii magice pentru voi, dragilor? Avem, ce să vezi, iertarea. Se spune, cel puțin acest mesaj îmi spune în felul următor, că chiar și florile care sunt zdrobite încă mai emană miros, acea aroma fiecărei flori. Cred că eu spune că este un îndemn de a lua totuși în calcul și acest aspect al iertării vis-a-vis de o anumită persoană. Dar eu cred că e ca și cum, dacă chiar îți dorești cu adevărat să mai acorzi o a doua șansă cuiva, pentru că avem și pusnicul ne vorbește de înțelepciune, ne vorbește de înțelepciunea pe care ți-a dat-o experiența vieții. Totuși, nu trece ușor cu vederea, analizează. Bine, e posibil, trebuie să vă spun acest lucru, că acum nu e totul scris decât cu literă, cu cerneală neagră. Deci e posibil să funcționeze și persoana respectivă poate să, într-adevăr, să fie adus acele schimbări de care era nevoie și relația să funcționeze din nou sau poate să-și găsească un nou avânt. Dar, de asemenea, e posibil să considerați, cum am mai spus, folosindu-vă de înțelepciunea experiențelor prin care ați trecut și să spuneți, știi, persoana asta nu o să se schimbe niciodată și atunci, chiar dacă, cum bine spune acest mesaj, orice floare zdrobită, chiar și când nu mai are viață în ea tot emană acel miros. Deci, dar cred că indiferent de ce variantă o să alegeți, cred că iertarea este un aspect important și știu că mulți dintre voi o să-mi spună, da, dar mi-a făcut rău, dar mi-a făcut aia, dar mi-a făcut aia, dar mi-a făcut aia și sunt de acord cu voi. Și trebuie să vă spun că am trecut de-a lungul vieții, am avut și experiențele mele de viață și chiar foarte dure. Dar la un moment dat am găsit, e adevărat că mi-au trebuit niște ani, buni ani mi-au trebuit, dar la un moment dat am dat iertarea. Pentru că alminteri m-a apăsat. Acum, desigur, nu toți puteți fi ca mine, sau poate că da. Cert este că depinde de voi. Depinde de voi și de cum vedeți voi lucrurile. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenție, vă mulțumesc de asemenea pentru like-uri, pentru comentarii, le urez bun venit celor care poate au rezonat cu lecturile mele sau poate pur și simplu vă place maniera în care eu fac lecturile și v-ați abonat. Le urez un călduros bine ați venit aici în comunitatea noastră frumoasă a florilor de lotus și până data viitoare, când ne vom reîntâlni, vă doresc să aveți parte numai de bucurii, de multă înțelepciune și de multă căldură sufletească. Așa că până la următoarea lectură, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!